Salutare, dragilor! Bună! Suntem Flaviu și Luminița. Astăzi vă invităm să ne fiți alături pe un traseu mai puțin obișnuit. Am decis să vizităm culele. Culele sunt niște construcții boierești cu rol de apărare, construite prin secolul 16-17. Astăzi, din păcate, mai sunt vreo 27 existente, iar în stare bună de vizitat sunt și mai puține, așa că haideți cu noi să le vizităm pe cele care încă mai sunt. Ne începem vizita cu cea mai veche culă din Măldărești, cula Greceanu. Ea este în forma actuală de prin secolul XVIII, dar pe acest loc datează o construcție și mai veche de la începutul secolului al XVII-lea. În această culă a locuit Olga Greceanu, care a pictat interiorul culei, dar și interiorul Bisericii Sfântul Nicolae. Un lucru mai puțin cunoscut despre Olga Greceanu este că e unica femeie care i s-a permis să țină predici în Biserica Ortodoxă, având o dispensă de la Patriarhul Justinian. Majoritatea culelor au 2 etaje și maxim 2 intrări, dintre care o intrare în culă respectivă și o intrare în subsol, în beciul culei. În această culă, Cula Greceanu, se pot observa cele 2 intrări și prin una dintre ele am intrat și noi ca să o vizităm. Scopul limitării accesului era tocmai ca să se apere toată familia în cazul unei invazii a haiducilor sau a turcilor. Tătarilor! Peste drum se află Cula Duca, care a fost construită în 1812 de către Gheorghiță Măldărescu, fiul lui Gheorghe Măldărescu, care a construit Cula Greceanu. În 1907, această proprietate, împreună cu un teren mare, a fost cumpărată de prim-ministrul României, Ion Gheorghe Duca, care și-a construit o casă de vacanță în stilul celor 2 cule. Gheorghe Duca n-a folosit niciodată cula ca să locuiască în ea, dar a folosit-o pentru oaspeții săi. Printre oaspeții de seamă care veneau aici se numără și Regina Maria, care îi plăcea să stea foarte mult la terasa de la balcon. Cel puțin asta e ceea ce am aflat aici. La intrarea în casă se punea o piatră de moară. Se crede că aduce prosperitate. Am ajuns la Conacul lui Maldăr, este o fostă culă transformată în restaurant. Motivul pentru care am venit aici e dublu oarecum, și să mâncăm și să vizităm. Oficial este cel mai frumos mod în care am primit cafeaua. Ce zici, reușești să torn fără să dau pe jos? Nu cred. Ha. Nici eu. Fail. N-a văzut nimeni. Tocmai ce am servit masa la Conacul lui Maldăr și ce vă pot spune e că mâncarea e foarte bună, însă punctul de atracție e cafeaua turcească. Există o legendă cu privire la Maldăr. Era un capitan în armata lui Mihai Viteazul, chemat Tudor Maldăr, și era extrem de bogat, avea un maldăr de bani. Se zice că a fost prins de tătari, însă fiica hanului tătar s-a îndrăgostit de el și datorită acestui lucru și-a
recăpăta libertatea. Cei doi au fugit și s-au refugiat la Kula Greceanu, cea pe care am vizitat-o anterior. Da. Hai pe aici. I'll catch you, I promise. Chiar venea spre tine. Am văzut! În drum spre Târgu Jiu am trecut pe lângă Pădurea Paradisului, așa că am oprit să o vedem mai de aproape. Este un manifest împotriva defrișărilor ilegale. Partea mișto este că toți copacii sunt vopsiți cu vopsea ecologică. No harm done. Am venit dis de dimineață la Muzeul Arhitecturii Populare din Gorj. Aici se află una dintre culele de pe lista noastră, și anume Cula Gheorghe Tătărescu. Această culă i-a aparținut personal fostului prim-ministru și acum se află într-un muzeu al satului, aici în județul Gorj, lângă Târgu Jiu. Cula a fost construită la sfârșitul secolului al XVIII-lea în satul Poiana, din comuna Rovinari, și a fost mutată în acest muzeu în anii 2000-2002, bucată cu bucată. În această culă a locuit Constantin Brâncuș atunci când a sculptat ansamblul monumental Calea Eroilor din Târgu Jiu. Aparent, Constantin Brâncuș, înainte să sculpteze coloana infinitului, s-a inspirat din astfel de coloane gorjene. Ce mi place la acest muzeu este că au mulți pomi fructiferi, vișini, meri, pruni, gutui, dar pentru ăștia ar trebui să ne întoarcem la toamnă. Luminița caută nod în papură, sper să nu devină un obicei. N-am găsit. Vrei și tu? Nu. Am venit să vizităm Cula Cartianu, care se păstrează din generație în generație de la momentul în care a fost construită în 1760 în administrarea familiei Cartianu. Este într-o stare excelentă, are o colecție impresionantă de costume populare. Am văzut și un album în care se păstrează secțiuni ale iilor populare gorjene, dar și un costum în miniatură de bărbați. Așa, Juliana. Da. Așa. Mai am de învățat. Așa. Încă un pic și aveți un preș întreg. Ia uite. Tot de vizitatori? Da, l-am tăiat de acolo că se făcuse prea prost. Da. Da, am avut câțiva... Să vizitezi, ne vedem mai Am avut câțiva ani de cursul timpului care așa, nu mai vedea să și război. Tare, zbicit. Așa, încă o dată. Așa. Forță. Vrei și singură? Deci unde este firul, acolo trebuie piciorul. Ca să calce firele. Mă invers și forță. Este. Ce trebuie să fac?
Ultima noastră oprire este și cea mai apropiată de București. Suntem la Mioveni să vizităm Cula Racoviță, actualmente înglobată în Muzeul Etnografic C.I. Năstase. Ei bine, Cula nu am putut să o vizităm din cauza situației actuale, dar am găsit aici cea mai mare lingură. Cine ar fi crezut, nu? Numai bună pentru oameni cu poftă de mâncare mai ridicată. Cula a fost construită în anul 1786 împreună cu biserica din sat și a fost refăcută, reconstruită din nou în 1806, dar din păcate a suferit în 1877 un incendiu major. Și după acest incendiu a fost reconstruită în forma în care o vedem astăzi. Deci, practic, a rămas aproape nemodificată din 1878 până acum. Este și legenda aia cu Racoviță? Cu Nicolae Racovicianu. Conform unei legende care nu a fost verificată din punct de vedere științific și istoric, Nicolae Racovicianu și-a construit această culă pe proprietatea moșiei sale pentru a se apărea de posibile invazii ale hoților. Ei bine, într-o seară noapte, o ceată de 9 hoți au intrat pe moșia lui și l-au omorât, deci cula nu și-a îndeplinit scopul pentru care a fost făcută. Oh, well. Astea fiind zise, mulțumim că ați fost alături de noi și vă așteptăm la următoarea noastră destinație. Pa, pa! Am ceva? Nu. Bine. Când ajungem acasă, faci un preș. Uite, în sfârșit o lingură care să-ți satisfacă pofta de mâncare. Înglobată în Muzeul Etnografic Profesor C.I. Năstase.